Ziua, abonații mei preferați. Astăzi o să încercăm să ne baneze Akinator. Ce nu voiam eu. Dacă mai vreți video de genul, nu uitați să dați like, subscribe. Dacă nu dați, vin eu cu sabia și vă chem la ușă. Bă, dar să vă zic ceva azi. M-a sunat cineva din Bacău. Paul, oare tu știi cine m-a sunat? M-a sunat cineva, Info Bacău. Nu Infocean oficial, nu ea, nu. Gen Info, cum ar fi, Info înseamnă că e lângă Bacău, știi? Și de aceea. Nu zic că a fost Infocean oficial. Oricum nu știe numărul meu, deci, da. Accept al. Să vedem dacă mă poate să mă baneze nebunul. Păi bă, eu nu vreau să creez account. Bro, reali chiar trebuie să mă conectez? Nu vreau nimic, doar vreau să-l omor pe Akinator. Yes. Bă, deci... Bă, de unde ești? Ia. Bro, deci o să-mi dea crash. I think of Yes Man. Cine este, mă, Yes Man? Nu. Yes, ia să vedem. Bă, deci îi dau numai Yes. Gen... Nu. Deci, bă, îi dau numai... Deci, eu îi dau numai Yes. Bă, ce mă enervează că îmi dă publicitate. Hai, mă, lasă-mă cu publicitatea ta de... Nu mă face să mă... Yes. Nu știu la ce am răspuns, dar I think yes, man. Numai ăsta îmi dă. Hai, las că te omor eu. Lasă-mă încolo de treabă. Bro, eu dezinstal... Your account is banned. Bă, ăsta mi-a dat crash. Bă! Bă, mi-a închis. Stai, mă, să o dezinstalez. Bă, ăsta mă controlează. Bă, tu ești prost. L-a apucat. Vă rog să nu faceți așa ceva. Eu am vrut să văd ce se întâmplă. Vă rog. Ne mai vedem în alt video. La revedere și ne mai vedem mâine pe celălalt canal. Mersi, Alice, mersi. Nu știu cum să-ți mulțumesc. Bă! Mersi, stai să scriu. Bă, eu acum o să... Știi ce-ți fac? Acum îți dau și eu o promovare, că dacă mi-ai dat și tu, atunci și eu îți dau. Acum am activat notificările. Mersi, Georgil, mersi. Mersi, bă. Să-i dau promovare la toate canalele mele. Abonați-vă la ea. E... Ok. Mersi. Deci, Georgil, nu trebuia să faci așa ceva, că
oricum mi-a dat și magie, dar ai vrut tu. Ok, ok. Nu contează. Mersi că toți îmi dau promovare. Să mă abonez la toate canalele? Aoleu, am uitat să mă abonez la Corbul Magic pe canalul ăsta, că m-am abonat la un alt canal. Hai, am uitat, am zis că îl fac azi, acum stai să dau cu... Nu mă lasă să dau cu notificări. Nu mă lasă să dau cu Alexa Fierbinteanu. Nu mă lasă. Scuzați dacă am uitat pe cineva, sper să nu vă supărați, ok? Please. Dar poți să și să editezi. Nu. A, da, ea e nouă abonata mea, da. Ok. Infocean oficial, m-am abonat deja. Next Level Paul, le-am dat deja. Le-am dat și aici. Next Level Paul Live. Păi, nu știu să mă abonez, că aici nu o să mai posteze, din păcate. Mi-a zis mie. Aici nu, că nu o să mai posteze, dar... Ion Covali nu mă lasă să dau, Natalia Covali nu mă lasă, Miruna Lazar, Georgiana, Show Georgil. Stai, wait. Dar eu m-am abonat cu notificări, să știi. Vezi? Mă duc, bye. Bă, de acum o să fiu activ. Mamă, la căți, mamă bună. Ia să vedem la căți. Mamă, tai. Ok, fine. The Crow. Ia, unde și-a făcut canal? Pe Daily? Stai că după îi dau eu follow, știi? Dacă magie cu de toate, ai vrea să fac un canal de Twitch? Sau unde vrei să o fac, știi? Să mai fac live streamuri, dacă vreți. Dar nu știu, că cred că mama lui nu-l lasă. Eu îmi instalez acum Twitch, o să fiu activ, poate o să mai am și Telegram, o să mă puteți contacta pe Discord sau pe Snapchat, mă chem Meteo pe Snapchat. Dar după îmi schimb și eu numele. Ne vedem în alt video. Îți mulțumesc, Georgil, pentru promovare. Ne mai vedem mâine. Nu știu, ne mai vedem diseară la un live lui Georgil. La revedere, vă pup. Vă pup de la Mascheratul. Să mă chemați Mascheratul, că îmi place să mă chemați așa. Dacă nu, Mafiotul. Hai, pa!